Valea Satului. Frumusețe. Asta este calea ferată unde duce undeva spre Meri. Acolo este șoseaua. Se vede. Bate un vânt extra. Aici este mina de aur Iedera. Este plin zid. Acela e drumul care duce la gara CFR, Valea Satului. Undeva în stânga mea, aici sunt o grămadă de pom de iederă. Super mișto. Pădurea. Frumusețe. Doamne ajută, frații mei!